Bună seara și bine v-am găsit la episodul 8 al emisiunii Destin Demografic, episod în care ne dorim să avem o discuție în ceea ce privește o posibilă schimbare a regimului armelor și munițiilor în România, după modelul american, după modelul celui de-al doilea amendament al Constituției Statele Unite și după cum se întrevede în viitorul apropiat și în unele țări din Europa. Spre exemplu, în Cehia este luată în considerare o amendare a Constituției în acest sens. Îl avem invitat pe Claudiu Băcanu, cel care este președintele filialei Dâmbovița a Noii Drepte, unul dintre cei mai apri susținători ai doctrinei de dreapta și a libertății de exprimare și libertății și a dreptului la proprietate. Cel care, din câte știu, a avut și el o viață scurtă pe rețelele sociale, dar vreau să te prezinți tu însuți cel mai bine, să ne spui cine ești și care sunt opiniile tale cu privire la această libertate pe care noi vrem să o promovăm. Bună seara, Doru! Bună seara ascultătorilor și vizitorilor acestei emisiuni. O să vă mulțumesc în primul rând pentru faptul că nu urmăresc. Poate sună banal, dar este o mulțumire care vine din suflet. Numele meu este, așa cum ai spus, Băcanu Claudiu, am 46 de ani, sunt liderul Noii Drepte județului Dâmbovița. Ce aș putea să spun, în afară de faptul care are relevanță pentru ceea ce, că sunt adeptul susținerii, un susținător al drepturilor fundamentale ale cetățeanului, pentru că plec de la principiul sacru pentru mine, dreptul la liberă exprimare, dreptul la proprietate privată, sunt drepturi sacre date de Dumnezeu, iar Dumnezeu este deasupra statului. Statul nu poate să restricționeze sau să reglementeze într-un sens negativ aceste drepturi, ci doar le poate consfinți și mai ales proteja. Ca ocupație nu cred că are absolut niciun fel de relevanță. În momentul de față, oricum, toate conturile mele din social media sunt blocate pentru că corectitudinea politică, acest comunism al secolului 21 nu poate accepta decât promovarea societății progresului unic și obligatoriu, societatea consensului general, în care există un consens general mai puțin al nostru, dar el nu mai contează. El deja nu mai contează, în care sunt suprimate orice opinii, orice păreri care care nu servesc actualului trend, da? Și dând această explicație, uitându-ne un pic înapoi în istorie, nu găsim aceste lucruri decât în societățile totalitariste, indiferent de forma lor. Pune-mi, te rog, înainte de a merge mai departe, aș vrea să precizez că discuția pe care o vom avea și concluziile pe care le vom avea și la care vom ajunge probabil, dacă vom ajunge la anumite concluzii, nu reprezintă poziția oficială a Noii Drepte. Este pur și simplu o discuție despre posibilitatea unei libertăți mai ample și totale, aș putea spune, de expresie și de funcționare a societății. Așadar, repet, Noua Dreaptă nu are o poziție oficială cu privire la legalizarea deținerii de arme și de muniții de către populație. Tot ce discutăm acum este o simplă părere și o simplă poziție luate de către cetățeni individuali. Și ca să începem, aș vrea să ne expui părerea ta despre regimul armelor și munițiilor, cum ar trebui să arate acesta și de ce crezi că în România și în Europa în general ar trebui implementat un regim asemănător celui din Statele Unite? În principiu ar trebui să plecăm de la stânga politică etatistă și care dorește să controleze absolut tot și să suprime mai ales absolut tot, și dreapta care lasă
libertatea, dar să înțelegem foarte bine, trebuie să înțelegem foarte bine, libertatea este libertate doar atunci când vine la pachet cu deplina asumare a tuturor responsabilităților cetățenești și personale. Altminteri, ea degenerează în anarhie. Plecând de la aceste două, cum să spun eu, de la acești doi piloni, suprapunându-i peste dreptul la liberă exprimare și dreptul la proprietate privată, ajungem în cum să spun eu, în postura de a discuta, da, ca cetățeni liberi. Da? Trăim într-o societate liberă unde nu ar trebui să existe nici măcar teoretic delict de opinie. Din nefericire, acest delict de opinie este foarte, foarte bine promovat și, așa cum am spus acum câteva minute, se dorește suprimarea. Da? Cu toate că cum să spun eu, exprimarea unei opinii personale face parte din actul democratic până la urmă, pentru că și votul individual este o opinie personală. Este rezultatul gândirii unui om asupra unui act legislativ, asupra promovării sau nepromovării unui cetățean într-o funcție publică și așa mai departe. Da? Deci este tot o exprimare. Da? În momentul când am intervenit asupra acestui lucru, principiul de bază al democrației este subminat și se ajunge, așa cum am spus, la o formă de totalitarism. De ce trebuie cetățenii să poarte armă? Haideți să ne întoarcem un pic în timp și să mergem în anul 1719, da? La amendamentul 1, nu la amendamentul 2. Amendamentul 1 care spune așa: Congresul nu va elabora nicio lege care să stabilească o religie sau să interzică practicarea liberă a unei religii sau să reducă libertatea cuvântului sau a presei sau dreptul poporului la întâlnire pașnică sau la adresa guvernului cereri privind repararea nedreptăților. Analizând acest lucru, acest principiu, plecăm de la un fapt foarte important, aparent insesizabil. Guvernul nu va interzice, da? Nu va interveni asupra libertăților fundamentale. Am spus-o și o repet. Dreptul la liberă exprimare, dreptul la proprietate privată sunt drepturi sacre date de Dumnezeu. Statul nu le poate decât consfinți și proteja. Nici de cum să le suprime. Nu are niciun drept. Dumnezeu este mai sus decât statul. Să ne înțelegem. Da? Aia vine statul, da? Legiuitorii pământești, da? Ajungem la, cum să spune, aș dori ca discuția despre portul de armă, referitor la libera deținere a armei, să se desfășoare pe doi piloni. Primul deja l-am precizat, este cel care înglobează cele două drepturi fundamentale, dreptul la liberă exprimare, dreptul la proprietate privată. Evident, ambele sunt cu responsabilități de rigoare. Da? Îți asumi dreptul la liberă exprimare pentru ceea ce ai spus. Deci această libertate, acest drept la liberă exprimare vine la pachet cu responsabilitatea deplină a cetățeanului pentru ceea ce spune. Nu doar așa și gata, nu le mai interesează. Nu. Dreptul la proprietate privată. Proprietatea privată generează atât bunăstare cât și responsabilități. Responsabilitatea este a ta să o întreții, să o crești, să o propovăduiești. Ca atare presupune și apărarea acestui drept. Iar cel de-al doilea pilon este, cum să spun eu, îl aducem puțin, coborâm un pic doar în zona concretului și venim în contextul geopolitic în care se situează România, da? Unde suntem situați, de ce trebuie să existe acest drept și de ce este bine, de fapt, să existe acest drept. Nu doar așa pentru că vrem noi, că, cum să spun eu, ca să ne înțelegem, omul de dreapta vine cu argumente. Da? Omul de stânga doar pentru că așa vrea el. La stânga funcționează sentimentele, la dreapta funcționează argumentele. Argumentele, da. Exact. Ai sumarizat foarte bine, mulțumesc.
apărarea dreptului la liberă exprimare. Îl avem, ar trebui să înțelegem că libera exprimare nu înseamnă doar ceea ce spui. Da? Libera exprimare a tot ceea ce se întâmplă, pentru că tot ceea ce există în lumea fizică este o creație a minții umane, da? Care trebuie apărată. Arta este o formă de exprimare. Tradițiile sunt o formă de exprimare. Teritoriul este exprimarea statalității, da? A unei forme de organizare care trebuie apărată. Dreptul la proprietate privată. Indubitabil, proprietatea privată este cea care generează bunăstare și progres. Reprezintă atât mijlocul de existență, nu un scop în sine. Este un mijloc, ca și banii. Banii sunt un mijloc, nu un scop în sine. Da? Și reprezintă unica formă care este în măsură să asigure omului o existență demnă, să-i asigure prosperitate, bunăstare, la oaltă, evident, iarăși subliniem, cu toate acele responsabilități care decurg din acest drept la proprietate privată. Nu numai merit, nu numai beneficii. Da? Există și niște responsabilități. Revenim un pic la început și sumarizăm. Dreapta lasă omului responsabilitățile, punând pe primul loc demnitatea și libertatea umană. Stânga le suprimă, dorind control și etatism. Încă nu am văzut în lumea civilizată de astăzi o societate de stânga care să fie prosperă. Dacă cineva e în măsură să-mi dea și mie un exemplu, ar fi. Aș putea spune cumva Suedia până în anii 90. Da. Păi da, pentru că acolo a fost deși era hai să spunem, un fel de social-democrație, de fapt era mai mult o creștin-democrație venită, izvorâtă de undeva de prin anii 70, premierul Olof Palme, care a și fost asasinat, etc., da? Unde iarăși proprietate privată, bunăstare, da? Niște reguli foarte bine, cum să spun, amplasate în cadrul societății, da? Până s-a trezit stânga progresistă și a spus că trebuie să facă tabula rasa, că nu mai contează ce a fost înainte. Și acum sunt și ei un pic la vale, au luat-o și ei un pic, sunt în declin, dar din fericire pentru ei, declinul lor începe de foarte sus, așa că încă sunt în comparație cu noi mai sus. Dar contează și trendul. Contează și trendul, tocmai pentru că baza economică a fost una foarte solidă și a fost construită pe niște baze capitaliste sănătoase, pe baza unei proprietății private care aduce prosperitate și bunăstare și care, cum să spun, în decursul timpului a funcționat de la sine, prin efortul oamenilor, evident, dar nu a suferit prea mari, cum să spun eu, intervenții, da? A fost bine statutat, este funcțională, funcționează și merge mai departe. Nu s-a gândit nimeni să stai așa că ni se pare nouă, doar pentru simplu fapt că am vrea să schimbăm ceva, acum nu mai contează că e bun sau rău. Dăm totul jos. Și mai ales că această schimbare de paradigmă politică și economică a venit la pachet și simultan cu schimbarea de raport demografic, adică ambele rele au avut loc în același timp. A avut loc în același timp și a lăsat, exact ce spuneai tu, a creat o fisură adâncă în care s-au strecurat această stângă emoțională. Da. Hai să revenim la motivele pentru care tu crezi că regimul armelor și munițiilor ar trebui liberalizat în România și bănuiesc că nu doar în România, crezi că peste tot în lume, crezi, nu? Peste tot. În primul și în primul rând e vorba de responsabilitatea asupra libertăților fundamentale. Da? Cetățeanul este dator, este responsabil pentru ceea ce face, ceea ce spune, este responsabil în fața vieții, dar în același măsură el trebuie lăsat, lui trebuie să-i se lase și un mijloc de a se apăra, să-și apere proprietatea. Am văzut foarte bine ce s-a întâmplat zilele astea, da? Nu mai are rost să mai discutăm, da? În care statul
și a dovedit, de fapt n-a dovedit nimic. Măcar dacă ar fi dovedit ceva rău. Dar n-a dovedit nimic. A arătat încă o dată ceea ce face de foarte mult timp. De fapt, stabilimentul politic, pentru că statul ne înglobează pe tot și nu este contraproductiv și dăunător să punem toată lumea în aceeași oală, în aceea, cum să spun eu, judecată de tip colectivist. Responsabilitatea individuală. Omul are, în contextul liberalizării portului de apă, da? Și constituirii, exact cum spune, deși în America contextul a fost puțin diferit față de. De fapt, ce spune amendamentul 2, să vedem. O miliție bine reglementată, fiind necesară pentru securitatea unui stat liber, nu este permisă încălcarea dreptului poporului de a deține și a purta arme. Sub nicio formă. Nicio formă, nu. Orice fel de arme? Acum trebuie să fac un pic pe avocatul diavolului și să spun orice fel de arme? Adică dacă vrea cineva să-și facă o bombă atomică? Problema a fost adusă în discuție de foarte multe ori. Dacă vrea cineva să-și facă o bombă atomică, există o comisie de reglementare a materialelor radioactive care funcționează sub o jurisdicție foarte... Nici anumite state n-au dreptul la arme nucleare, da, pe ei privați. Da, pe ei privați. Adică probabil că ar putea fi formulată în felul următor. Orice persoană are dreptul să dețină orice fel de armă pe care are dreptul să le dețină un stat, majoritatea statelor. Sau drept de a purta armă în scopul autoapărării. Sau pentru autoapărare. Persoane și proprietății private pe care o dețin. Individuale și colective. Exact. Și aici venim și ne legăm de cel de-al doilea pilon, de contextul. Noi suntem, România este situată undeva, să spunem, nu neapărat la marginea Europei, suntem în centrul unor interese geopolitice. Suntem un domeniu, o parte importantă a unor trasee comerciale. Suntem o insulă de latinitate într-un ocean slav. Asta nu înseamnă că, Doamne ferește, avem vreo problemă cu chestia asta, nu? Și spune că vecinii ți-i de Dumnezeu, nu te poți acum ce faci, nu stai, dar de lângă tine sau te muți de acolo. Nu. E exclus lucrul. Pentru asta există efortul diplomatic de care și noi nu avea că tot pomenim. Da? Că toate aceste de conflicte se rezolvă numai pe cale diplomatică. Nu prin strămutarea de populație, și mă leg de emisiunile anterioare, nu prin intervenție armată, ci doar prin efort diplomatic. Da? Suntem membri NATO. E un lucru bun. Facem parte dintr-o alianță care timp de 70 de ani, cum asigură securitatea unei mari părți a Europei, da? America. Problema e în felul următor. Nivelul de seriozitate pe care îl demonstrăm noi, ca și stat. Nu cred că, în contextul actual, chiar dacă România alocă 2% din PIB conform celor stabilite, lucru care dă dovadă iarăși de seriozitate într-un parteneriat, aici discutăm nu neapărat de parteneriat în speță, este invitația la seriozitate pe care stabilimentul politic trebuie să dovedească această, seriozitate. Nu acea atitudine de ușă batantă în care astăzi facem asta, după aia ne răzgândim, stai dom'le, că nu mai alocăm și ne sucim. Atunci nu poți avea pretenția ca ceilalți care sunt parteneri în orice tip de alianță, începând de la o alianță militară și terminând cu o alianță economică, să spun așa, nu poți avea pretenția ca ea să fie serioși cu tine. Pentru că nu dovedești tu că ești serios. Da? Cum sună o armată, între ghilimele, de 4-5 milioane de locuitori gata să-și apere, și aici ne corelăm cu primul pilon, proprietatea privată, gata să-și apere proprietatea privată și libertățile fundamentale care le sunt deja consfințite și garantate de Constituție, inclusiv cu arma în mână. Adică însă statul ar trebui să încurajeze deținerea de armament de către populație în ideea că, de exemplu,
deținerea de arme de către populație ar însemna că toate cheltuielile și resursele folosite cu achiziția, întreținerea, instruirea, antrenamentului revine cetățeanului, că el își folosește cât mai bine arma, el și-o întreține cât mai bine, el dă banii pe muniție și atunci întregul efort nu mai revine pe umerii statului. Nu discutăm că în esență nu este un efort militar. Nu discutăm efortul militar pentru asigurarea siguranței naționale în ceea ce privește armata, și asta este cu totul altceva. Aia e cu totul altă problemă. Este vorba de o armată regulată de profesioniști care are cu totul alt statut, îl cunoaștem. Da, nu mă refeream nici eu la... Dar... Așa. Ce se întâmplă? Paradigma trebuie să se schimbe și avem de învățat din experiența, cu bune și cu rele. Nu există numai părți bune. Din toată treaba asta cu portul de arme în state. E vorba de responsabilitate. Iarăși ne întoarcem la responsabilitate. Da? Eu o văd ca pe o măsură pură de dreapta. E o măsură pură de dreapta. Din punct de vedere politic, dacă ar fi, cum să spun eu, să se implementeze așa ceva. Da? Pentru că ea nu aruncă, nu trebuie privit sub aspect emoțional, iarăși. Nu trebuie privit sub aspect emoțional. Nu aruncă în spinarea cetățeanului vreo responsabilitate. Îl lasă să fie responsabil cu toate cele de cuvință. Da? Este, hai să spunem așa, eu o văd cu ochii minții ca pe un fel de cum să spun eu, de feedback. Eu te-am votat pentru ca tu la nivel reprezentativ să mă reprezinți pe mine cetățean, interesele comunității, da? Iar feedback-ul tău este că îmi lași această responsabilitate în continuare și revin la amendamentul 1, unde spune clar că nu are voie. Adică eu nu te-am ales pe tine ca tu să mă suprimi pe mine. Pentru că ideea de bază asta este. Există, și nu poate să nege nimeni asta, o anumită temere a oamenilor că, dom'le, dacă pune toată lumea mâna pe arme, o să înceapă să se împuște unii pe alții și o să înceapă un adevărat val de împușcături și de crime. Cum crezi că se poate atenua temerea justificată, zic eu, acestor oameni? Da, încă, din nefericire, Dorule, noi nu am părăsit, cum să spun, n-am părăsit corabia asta colectivistă, a gândirii colectivistă, la gloată, la grămadă. Nu există toată lumea. La dreapta politică nu există toată lumea. Numai la stânga există, da, toți la același nivel și nu contează. Da? La dreapta nu există așa ceva. Există o segmentare, da? Există cum să spun eu, o stratificare binevenită a societății, o cristalizare a societății, da? Care acoperă la nivel de comunitate toate aspectele, da? Și toate păturile sociale. Tocmai pentru că dreapta niciodată nici măcar nu a, cum să spun eu, n-a impus utopia unei societăți perfecte. Plecăm de la principiu, evident, total dreptei, da? Numai Dumnezeu este perfect. Omul tinde către perfecțiune. Da? Stânga a zis, nu, domne, noi suntem perfecți. Da? Și aici, așa cum știm, a dat-o în bară. Nu există toată lumea. Aici vine responsabilitatea legiuitorului, care va face o discernere a modului în care un cetățean, repet, nu toată lumea, da? Părăsim sfera colectivistă și mergem în sfera individuală. Fiecare cetățean va avea abilitățile, de ce nu fizice, psihice mai ales, da? Și din punct de vedere legal, să dețină sau nu. Și ajungem la un principiu de dreapta care este enunțat în declarația de la Portland, da? Care spune așa, ca să explic și raționamentul. Binele comun stabilește întotdeauna limitele libertății. Nu poți da arme pentru tuturor. Nu ai cum. Cam care crezi că ar trebui făcută, după ce criterii ar trebui făcută diferențierea?
Diferențierea se face din punct de vedere, aici e o problemă la noi în România, pentru că nu neapărat vidul legislativ, că avem, Doamne Dumnezeule, avem peste 16.000 de legi, da? Care majoritatea sunt, știți cum sunt, da? Fie inaplicabile, fie inutile, fie aberante. Da, să spunem că reducem treaba asta. Ideea de stat minimal o să o discutăm poate în altă emisiune, că e și aici o discuție care, da? Criteriile de acordare țin de modul în care acel cetățean a respectat și respectă legea, modul în care acel cetățean este capabil și responsabil de propria lui bunăstare și fericire, a lui și a familiei lui. Și nu în ultimul rând ajungem la problematica care e deja se aplică la cei care doresc să dețină, să aibă permis de port armă și implicit armă, este problema psihologică. De ce nu? Este un factor important, da? Esențial. Am înțeles. Deci se va face un examen psihologic, va fi nevoie de un cazier curat, nu? Un cazier curat, există și metode de, cum să spun eu, de iarăși, aici venim în sfera responsabilității personale, pentru că dacă omul din acea comunitate este un om care este cunoscut atât de guvernanții locali, de administrația locală, cât și de concetățenii lui ca fiind un om responsabil, un om serios, un om prospect, de ce nu? Da. Se tot evită treaba asta, da. Repet, încă n-am părăsit sfera asta a socialismului în care prosperitatea e văzută ca ceva rău, deși e ceva bun în esență. Este un mijloc, iarăși, nu un scop în sine, da? Modul în care este văzut acel om, modul în care el a acționat în decursul timpului, și asta o dovedește partea legală, în speță acel cazier, da? Și acea testare riguroasă, da? Vor da măsura acestui drept. Pentru că, iarăși, ajungem la ce discutam. Este un drept care vine la pachet cu o imensă responsabilitate. Arma este un posibil generator de moarte, da? De conflicte violente. Și arma de vânătoare este posibilă generatoare de moarte. Dar există o grămadă de vânători. De ce doar vânătorii au dreptul să aibă arme, de exemplu? Na. Ei au, e vorba de scop. Arma de vânătoare este destinată practicării vânătorii. Arma de autoapărare are o cu totul altă destinație. Nu am, sincer să fiu, n-am avut timp să mai studiez dacă există vreo modificare legislativă în acest sens. Da, ce vreau să spun este că nu se teme nimeni care putea ieși vânătorii cu armele de vânătoare și începe să tragă în stânga și în dreapta pe străzi, cum se teme lumea că ar putea ieși proprietarii de arme de autoapărare și să iasă să tragă în stânga și în dreapta pe străzi. Adică de ce temerea asta este doar la cei care dețin sau ar putea să dețină arme de autoapărare și nu există temere și cu privire la vânători, că practic sunt letale și unele și altele? Există o temere, repet, nicio societate nu este perfectă. Da. Și atunci de ce pentru vânătoare este admisă deținerea de arme, când poți face exact aceleași nenorociri pe care le poți face și cu armele de autoapărare, iar pentru armele de autoapărare nu este admisă deținerea lor? Aici venim la scop în esență, aparent nu este niciunul, dar totuși există o diferență. Scopul, repet, este deplasarea de la, se scrie în autorizațiile de vânătoare când se merge, cum să spun eu, traseul de deplasare la locuința vânătorului, arma se păstrează demontată, patul, puștii și patul mic se păstrează încuiate în lăzi separate care sunt încastrate în beton și așa mai departe. Da? Deci scopul este doar vânătoarea. Da? E adevărat, în momentul în care el a ieșit, da? A ieșit în stradă cu asta, a încălcat legea, în mod clar. A ieșit în afara legii. Venim cu armele de autoapărare, da? Și pentru apărarea proprietății private, care sunt limitate,
da? La apărarea integrității personale în cadrul proprietății private. Da? Din punctul meu de vedere ar fi, hai să spunem, o abordare prudentă, care, cum să spun, nu-l lasă pe om, da? Pentru că binele comun este ca fiecare să fie responsabil pentru apărarea bunurilor și a vieții lui în cadrul proprietății lui. Da? Și atunci nu-l închid pe om, cum să spun eu, i-am dat, conform Constituției, acel drept care, i l-am consfințit, da? Și îl întăresc acolo, în proprietatea privată, unde el și familia lui își duc trai. Nu pe străzi. Pe străzi este domeniul public, există aparat de siguranță națională, etc. etc. Acolo sfera responsabilității, da, este transferată prin taxele și impozitele pe care le plătim structurilor de ordine publică. Bine, cum totuși poate exista în continuare temerea că, uite, în America, de exemplu, a cărei situație, după a cărei situație ne-am luat, există mai des sau mai rar atacuri armate, jafuri armate și oamenii de la noi ar putea spune: bă, uite cum se întâmplă în America. Iese unul și face atacuri armate, omoruri de 2, 3, 4, 5, 6, că e câte un nebun care a pus mâna pe armă. Și preferăm să nu dăm arme la liber tuturor, pentru că se poate întâmpla ca unul care să scape de controlul psihologic, de testul psihologic, să pună mâna pe armă și să facă nenorociri. Cum se poate relaxa temerea asta? Temerea asta se poate relaxa în momentul în care vine acea, nu știu cum să spun eu, revoluție interioară în mintea și sufletul fiecărui om, prin care își asumă, odată cu libertatea și responsabilitatea, pentru binele comun, doar pentru binele personal. Așa cum, repet, că toți suntem în toată treaba asta, sănătatea și cu toate celelalte, da? În urmă trebuie să ne gândim că sănătatea ta este problema ta și nu problema statului. Da? Dar în momentul în care statul te obligă să plătești și pe banii tăi te trimite la ce medic vrea el, sau te duci în spital și te pomenești că de fapt pe banii tăi tu nu ai loc și mor cu zile, atunci tu îți retragi această mandatare a statului, da? Și o aduci în sfera ta personală și ți-o gospodărești tu. E vorba de sfera materială. În momentul în care ai primit această libertate, ești direct responsabil și te ocupi doar de treaba asta, de apărarea proprietății private și a integrității tale și a familiei în sfera proprietății private. Da, ne legăm de contextul geopolitic. În condițiile unei stări de război, Doamne ferește, sau unei posibile invazii armate a unei alte țări, statul poate să apeleze la cetățeni pentru a forma acele miliții de care se spune în amendamentul 2, da? Acele grupuri, hai să spunem civile. Acea armată a poporului, deși termenul e... Da. O armată auxiliară, ceva... Hai să luăm exemplu, uite, chiar am citit de curând și mi-a plăcut foarte mult abordarea camaradului nostru, Florin Măneanu, care este candidat la funcția de primar al orașului Drobeta, Turnul Severin, și invit pe ascultători și pe privitori să viziteze pagina camaradului nostru, să citească ideile și ce are de gând să facă. Am văzut acolo o chestie foarte interesantă cu democrația directă, da? Democrația participativă este un lucru fabulos. Da? Este exact ceea ce discutam. Transferul natural de responsabilitate la cetățean, nu mandatat. Este un lucru extraordinar. Exact, și dacă societatea nu funcționează bine, atunci cetățeanul nu mai are pe cine să dea vina. Nu mai dă vina pe mandatari, adică pe politicieni. Este vina lui. Este o măsură pură de dreapta, da? Așa cum discutam la început de rule, da? În care tu ești responsabil pentru propria ta bunăstare și fericirea ta. Da? Dreapta așa consideră. Dreapta lasă deoparte problemele resentimentare, emoționale, da? Care, din punctul nostru de vedere, am văzut foarte bine ce, da?
pseudo-problemele care deja le-ați discutat și voi în emisiunile, da? Și se apleacă, plecând de la aceste două principii, da? Dreptul la liberă exprimare, a dreptului la proprietate privată și a responsabilității fiecărui individ pentru propria bunăstare și fericire, da? Îi lasă la îndemână toate uneltele pentru a se putea ocupa de treaba asta. Nu-l suprimă, da? Nu-i taie din ele. Pentru că în momentul în care hai să punem problema iarăși a amendamentului 1, da? În care ar trebui... Libertatea de expresie și de proprietate, da? Exact. Okay. Cum ar suna o chestie de genul în locul Congresul nu va elabora nicio lege, Congresul va elabora toate legile care să stabilească. Da. Nu? Deci cum sună? Și cei pe care i-ai ales, practic le-ai dat votul tău de încredere, le-ai transferat, cum să spun eu, e și o, cum să zic, le-ai transferat, îmi place să spun așa un pic empatic, da? Din gândurile tale, din ideile tale, din ceea ce ai vrea tu să fii în viitor, da? Și te pomenești că tocmai ceea ce tu le-ai spus, și am vrea să fie așa, da? Se dărâmă, se năruie, pentru că ei restrâng acele lucruri. Nu numai că se dărâmă, se năruie, se întâmplă chiar pe dos. Chiar pe dos, mai rău. În cel mai bun caz, exact cum spui tu, sunt lăsate în desuet undeva și nimeni nu mai știe de ele. Și cel mai bun caz, da. Așa, plus că intervine acea dezamăgire pe termen lung, în care omul vede că nu se întâmplă nimic. Da, era parcă, nu mai știu, romanul lui Radu Tudoran, în locul unde nu s-a întâmplat nimic, da? Și ajungem exact ca în titlul acelui roman, în locul unde nu s-a întâmplat nimic. De ce? Pentru că am mandatat pe cineva să se ocupe de problemele astea și nu s-a ocupat. Bun, atunci îți iau înapoi din democrația reprezentativă, ne întoarcem la democrația participativă, îmi iau eu înapoi toate acele drepturi și responsabilități. Mai ales că în secolul 21 se poate lucrul ăsta. Până acum exista democrație reprezentativă pentru că lumea trebuia să se ducă zeci de kilometri, sute de kilometri să voteze, să se adune sute de mii de oameni într-un loc, lucru foarte impracticabil. Acum, cât timp există sisteme de comunicație și de control online, se poate vota orice lege, chiar și legile organice se pot vota. De către populație. Normal. Cum să nu? Da? Atunci, în acel moment, gândește-te, Doru, că se produce și o cotitură în sufletul. Clar. Devine conștient. Bă, stai puțin, ce votez eu? Nu, aici nu e în regulă. Da. Nu mai votează pe unul după cum zâmbește sau după ce glume face, ci se apucă să se intereseze despre ce voteze. Exemplul pe care îl dădea camaradul Florin Măneanu, excelent, este modelul elvețian. Inclusiv în privința portului armamentului. Da? Îndrăznește cumva să invadezi o țară unde ai 5 milioane de oameni înarmați. Da. Aș putea să-ți dau un exemplu pe tema asta, și anume exemplul Japoniei, care la sfârșitul lui 1941, începutul lui 1942, avea intenția clară să invadeze coasta de vest a Americii. Iar unul dintre motivele pentru care a renunțat la această invazie a fost faptul că a fost luat în considerare că în SUA cetățenii sunt înarmați până în dinți și că post-invazie, chiar dacă invazia ar fi avut succes, cum s-ar fi descurcat administrația japoneză în condițiile în care va avea parte de o gherilă formată din 100 de milioane de oameni înarmați. Acele miliții de care se vorbește foarte bine în amendamentul 2. Exact. Da. Ar ajunge la un război intern de uzură, da? Care, în afara cheltuielilor considerabile pe care le presupune, hai să spunem, ocuparea unui teritoriu străin, e aproape imposibil de câștigat. O câștigi o perioadă scurtă de timp, e aproape imposibil de menținut. Da, de menținut, corect. Pentru că ocuparea unui teritoriu străin vizează extinderea sferei de influență și acapararea de bunuri materiale. Ori în condițiile în care ai o populație înarmată până în dinți care te hărțuie, lucrul ăsta deja se dă, cum să spun eu, se termină din start. Exact același lucru în contextul nostru geopolitic, și dacă ne uităm înapoi în istorie, exemplele sunt suficiente, este valabil. Plus că la nivelul ăsta trebuie privit iarăși nu emoțional, ci argumentat și rațional. Încrederea. Dom'le, un stat membru NATO
în afară de America, are cetățenii înarmați până în dinți. Ai curaj să te duci peste ei? Nu numai că înarmați, că așa poate să spună cineva, da, domnule, când începe problema, vă dăm arme tuturor și vă descurcați. Problema este că oamenii aceia se antrenează tot timpul vieții, se pregătesc, folosesc arma, trag cu ea, sunt familiarizați cu ea. Adică este vorba nu de milioane de oameni care pur și simplu au o armă în mână, dar cu care poate nu știu ce să facă, ci de milioane de oameni care au arma lor personală pe care au folosit-o, cu care se descurcă și pe care știu să o folosească. Știu că citeam anul trecut, am înțeles că și în Polonia sunt astfel de tabere unde sunt foști militari angajați și care se ocupă. Sunt tabere exact cum organizează și câțiva buni prieteni și cunoscuți ai noștri, da? Tabere de supraviețuire unde se învață inclusiv, bineînțeles, sub supraveghere atentă militară, mânuirea armamentului, da? De către civili. Da, bine, asta se face o dată pe an. Însă nu e același lucru cu deținerea de armament de către populație, în care oricine se poate duce în fiecare săptămână la poligon și să tragă în fiecare săptămână sau în fiecare zi, dacă are chef, cu arma personală. Exact. Și un tip de abilitate, mânuirea armei, are o astfel de persoană și alt tip de abilitate, mânuirea armei, are o persoană care se duce o dată pe an la o aplicație de câteva zile. Exact. Bine, principiul în esență este asemănător, diferența de pregătire este net superioară în favoarea celui care deține arma, da? Și este preocupat, ca parte a responsabilității lui, să știe să folosească cât mai bine și cât mai în siguranță acea armă. Pentru că, evident, la poligon sunt experți militari, oameni, da? de profesie care îl învață. Da? Plus că e o problemă, cum să spun eu, acum pescuiesc așa o chestie din sfera stângii, ca să zic așa, emoțională. Dom'le, e sentimentul de siguranță, de liniște. Dom'le, sunt aici la mine, am cu ce să mă apăr, știu că, nu neapărat că te știe lumea de frică, că asta e o chestie iarăși deplasată, da? Da? Dom'le, am cu ce să mă apăr. Da? Oricând cetățeanul se vede lipsit de orice mijloc de apărare, da? Și când vede extrem de multe cazuri unde legea tărăgânează sau nu acționează sau nu face, de fapt nu face nimic, sentimentul de insecuritate, care este unul care domină, da? Domină societatea, din păcate, crește. Omul se vede, cum să spun, se vede poate puțin paralizat de acest sentiment de insecuritate. De faptul că și el ar putea pica victimă și nici măcar posibilitatea de a se apăra pe el, proprietatea și familia lui, nu o are. Și atunci, cum te poți bizui, cum se poate comunitatea bizui, da, pe acel om? Nu poate. Cu ce poate participa el? Dacă acel sentiment de insecuritate, dacă acea insecuritate de fapt domină societatea. Da, există exact cum ai spus, există jacuri armate, există tot felul de... Da? Repet, nu trăim într-o lume perfectă, nu trăim într-o societate perfectă, nici nu avem cum să facem o societate perfectă. Și doar încercăm și de cele mai multe ori reușim să o facem un pic mai bună decât a fost și este astăzi. Da? Mâine poate o facem un pic mai bună. Da? Numai stânga visează la utopiile societății perfecte. Repet, unde toată lumea e de acord cu toată lumea, dar de fapt nici nu mai contează. În afara părerii etatiste care e stabilită cine știe cum. Da, toată lumea e de acord cu toată lumea care e de acord cu exact, da. Utopia în care, cum să spun eu, toată lumea e obligată să iubească pe toată lumea. Și în care, iarăși, nici nu mai discutăm, dreptul la liberă exprimare și toate celelalte, ele nu mai există. Da? Mai apare o idee în dezbaterea aceasta pro sau contra deținerii de armament, cum că interlopii, infractorii o să aibă la dispoziție să cumpere câte arme vor ei și atunci o să avem și noi arme, dar o să aibă și ei arme și atunci cum facem să prevenim asta? Pentru că sunt unii infractori care n-au cazier, care n-au fost prinși încă și cum se spune? Negustorul... Hoțul neprins e negustor cinstit. Da. Întotdeauna a fost așa. Ok, dar sunt o grămadă de clanuri, că
se întâmplă și acum în zilele curente, care sunt formați din oameni care au o parte din ei cazier, iar o parte bună din ei n-au cazier și care o să aibă acces la arme, bine mersi, la fel ca orice om cinstit. Cum am putea să prevenim acest lucru? Păi atunci mă întorc către cei pe care am mandatat în sfera siguranței publice și întreb de ce există acele clanuri. Îi întreb. Bine, acum, dacă aș putea face un raport între avantajele și dezavantajele deținerii de arme față de infractori, acum, practic, accesul infractorilor, a interlopilor la arme este unul într-adevăr limitat, dar totuși ei pot face rost de arme pe piața neagră, prin contrabandă, și se și fac. Pe când accesul nostru a oamenilor cinstiți la arme este zero, pentru că noi nu încălcăm legea. Și atunci deja e 1-0 pentru infractori. În momentul în care, dacă ar avea toată lumea, toți oamenii cinstiți sau oamenii fără cazier acces la armament de autoapărare, atunci, chiar dacă poate și pentru interlopi ar fi mai ușor să se obțină armamentul cu care să facă infracțiunile, va fi la fel de ușor și pentru noi. Acum de la 1-0 pentru infractori va fi 10-10. Vom ajunge la un nivel de egalizare a șanselor cumva. Știți că e adevărat, în America, da, există arme, da, sunt și clanuri, dar știți foarte bine că sunt atent supervizate și la nevoie suprimate de către serviciile interne de securitate, în special FBI, DIA, cu drogurile și toate celelalte. Aici intervine iarăși sfera siguranței publice, inteligențului și toate celelalte. Și iarăși întrebăm statul etatist de ce există clanuri. Există clanuri pentru că nu există frica care păzește pepenii. Da? Pentru că eu, da, domne, lasă că n-are armă și așa oricum mă duc peste el. Și până vine poliția, îmi fac trag și un bui de somn, mă duc, mănânc, exact. mă duc în vacanță, mă și întorc și vine poliția. Versus, nu intru la în curte că e 12 noaptea și s-ar putea să mă trezesc cu un glonte în crește. Sau cel puțin iese omul în fața cu arma în mână, da? Nu luăm, astea sunt poate imagini, cum să spun eu, irelevante de prin filmul astea, dar ele sunt inspirate din realitate. Pentru că atunci partea asta, cum să spun eu, a răufăcătorilor și a oamenilor care vor să încalce legea, se vor mai întreba o dată: oare e bine să mă duc peste asta? Oare e bine să fac treaba asta, că și ăsta are arme? Așa cum și potențialul agresor extern, de care discutam, o posibilă invazie armată sau așa. Mai ales că avem niște vecini, mai mult sau mai puțin vecini de bună credință sau de mai puțină bună credință. Istoria ne-a și arătat. Istoria ne-a arătat fără putință de tăgadă, da? Din păcate, nici nu știu cum să spun, dar ne uităm că trăiesc și un soare roșu răsare și trage după el o seceră și un ciocan. Cum, în contextul ăsta, ce s-ar fi întâmplat dacă în 1946, 47, 50, când armata sovietică s-ar stabili pe teritoriul României, fiecare român sau fiecare român care ar fi dorit, ar fi deținut o armă, orice fel de armă ar fi vrut el, inclusiv arme grele. Cam cum s-ar fi descurcat comuniștii în România anilor 50? Păi în primul rând ar fi rămas ca în perioada, hai să spunem, interbelică și în timpul războiului, ei de fapt și de drept au fost vreo 200-300 de inși. Nu au fost mai mult. Da? Că erau cei care găzduiau clandestine, etc. E altă poveste, da? Dar nu au fost prea mulți. Da? Da? Au beneficiat de această slăbiciune și de această fisură, cum face minoritatea de stânga de obicei, da? Și ei pornesc toate revoluțiile de la o minoritate care să caută o parte oprimată. La vremea marxismul clasic, marxism-leninismul a găsit clasa muncitoare și a dat vina pe pătura de mijloc, că de-aia erau ăștia săraci. Da, și apelează la mila și empatia altor persoane. Emoțională, ce spuneai tu la început. Da? Așa, acum a venit marxismul cultural care, dacă nu a existat, l-a inventat. A inventat minoritățile oprimate. Da? Așa s-a desfășurat. De fapt, asta este revoluția marxistă. Da? Indiferent că e ea clasică,
cea clasică și, marxism-leninism, au fost concediat în 89 de dreptul la liberă exprimare și dreptul la proprietate privată. Dreptul la liberă circulație, da? Dreptul la exprimarea opiniilor în public, da? Fără ca ele să fie cenzurate sau pedepsite. Da? Marxism-leninismul clasic a fost trimis în concediu fără plată pe termen nelimitat de către capitalism, de către drepturile fundamentale. De unde vin aceste drepturi fundamentale și îmi place mereu să o spun? Ele au fost adoptate de civilizația iudeo-creștină, de care tu pomeneai în episodul 1 și care mi-a plăcut foarte mult. Felicitări, a fost absolut fabulos. Da? De acolo au plecat aceste lucruri. Ele sunt, repet, sunt imoabile, da? Și dacă atunci, în anii 46, 45, 50, să spunem așa, ar fi fost o legislație și, hai să spunem, o organizare socială, inclusiv în ceea ce privește portul de armă, similar cu Statele Unite ale Americii, probabil că, nu știu, ar fi fost comunismul și, bolșevicii ar fi rămas așa, cum să spun eu, un fum așa care a trecut un pic pe acolo și a fost repede. Și a fugit repede când au văzut ce se întâmplă. Când au văzut că, dom'le, nu putem să le luăm ăstora proprietățile, să le interzicem, să le obligăm să țină cu noi, să spună numai ce vrem noi. Toate chestiile astea cu regimul burghezo-moșieresc și toate prostiile astea inventate care de această, cum să spun eu, această plagă, da? A perpetuei revoluții inventată de stânga socialistă, da? Care n-a făcut altceva. Bine, dacă este să ne întoarcem un pic în timp, ajungem la Revoluția franceză, dar deja e o discuție mult prea amplă. Ne ducem cam departe, poate altă dată cu ea. Poate altă dată. Aș dori, am căutat acum și am găsit niște statistici în ceea ce privește infracționalitatea în Australia. În Australia, în 1996, a fost restricționat regimul armelor și muniților și au fost obligați oamenii să-și predea armele pe care le dețineau legal până în acel moment. Ce s-a constatat, și o să punem la un moment dat și pe ecran această statistică, se constată că infracțiunile cu violență, tâlhării și așa mai departe în Australia nu au scăzut absolut deloc după 1996. În schimb, oamenii infractorii care nu aveau la dispoziție o armă de foc au comis infracțiunile cu altceva, cu un cuțit, cu un topor, cu altceva ce aveau la dispoziție. Adică numărul infracțiunilor nu s-a schimbat aproape deloc, s-a schimbat doar modalitatea prin care au fost uciși oameni. Adică n-a mai fost împușcat, i-a tăiat capul cu toporul. Da, pentru că societatea acolo a căutat. Adică infractorul, când vrea să comită infracțiunea cu violență, găsește el cu ce. Nu trebuie neapărat să-i pună statul la dispoziție o armă de foc. Păi tocmai asta a fost, pentru că acolo s-a căutat rezolvarea uitându-se, cum să spun eu, având în vedere doar efectul și nu cauza, da? Pentru că de fapt nu deținerea de armament era problema acolo, ci modul în care aceste libertăți erau văzute, probabil și niște viduri legislative și anumită clemență nejustificată din partea legiuitorilor, da? Infractori, evident. Care a încurajat, da? Să nu uităm că termenul de penitenciar vine de la etimologia cuvântului venea penitență, da? Nu are sens să le zicem, da? Cine dorește să uite ce înseamnă penitență, da? Da? Care este, să zic, sensul cuvântului și modul în care el trebuie să acționeze asupra celui care a încălcat legea, de aici și spune penitenciar. Probabil că s-a denaturat acest, cum să spun eu, acest fapt, s-a ajuns la o îngăduință mult prea mare. Da? Păi nu știu, Doru, dacă ne uităm probabil și în statele americane, da? Unde am înțeles că și acolo există în anumite state anumite limitări. Da, de exemplu, în statele în care portul de armă este restricționat, cu cât este mai restricționat portul de armă, de exemplu în California, portul de armă este cel mai restricționat din Statele Unite. În Vermont, de exemplu, se umblă cu arma la vedere pe stradă fără niciun fel de problemă. Infracționalitatea per capita în California e de vreo 5 ori mai mare decât în Vermont.
Bine, să mai adăugăm și faptul că în California guvernează un anumit eșitier socialist. Și în Vermont la fel, În Vermont tot guvern democrat au. Da, dar probabil că acolo n-au îndrăzit să umble la acest regim. Acolo sunt 95% albi în Vermont. Civilizația iudeo-creștină. Asta e. Ăia 15% de care vorbeai în primul episod. Da, exact. Da. Exact, ăia. Din nefericire, odată cu, cum să spun eu, constatăm urmarea a situației prezentate de plin atât de relevant, acel efect de bumerang. Da? Ne întoarcem iarăși și reluăm discuția, da? Cu cât cauți să sutri mai mult, cu atât vei avea un recul mai mare. Da? Adică nu te aștepta ca prin restricționarea acestor drepturi fundamentale să faci ordine și disciplină. Cuvântul cheie este educația. Da? Acum trebuie să vă spun, cum să spun eu, cu mâhnire în suflet, pentru că da, în condițiile în care tu închizi bisericile și școlile, dar lași clinicile în care să facă întreprinderi de sarcină deschise, asta dă o notă asupra trendului pe care îl impui asupra educației în general. Da? E relevant. Da, exact. E relevant, nu. În momentul în care ai închis calea spirituală, acea cale de comunicare, acea relație pe verticală, cum spun psihologii, a omului, da? În care el se regăsește în momente de restriște, în care își regăsește echilibrul, da? Pe de o parte, discutăm de problematica spirituală, și de unde învață un cumul de reguli și de principii, școala, tu le-ai închis, da? Dar lași deschis tot ceea ce presupune antiviață, rezultatul nu poate fi decât unul negativ. Și arată ce fel de regim ești, de regim politic ești. Și încotro vrei să te îndrepți. Și încotro te vede, exact. Problema e deja, cum să spun, am clarificat-o. Îți arată direcția pe care ai ales-o pentru societate. Da? Ajungem să înțelegem că, de fapt, materialism, dialectica aia de care se vorbea în leninism a dispărut, da? Adică au pus mai presus problematica materială, da? De azi pe mâine, deasupra problematicii spirituale, da? Decăzând astfel omul de la statut de ființă spirituală, da? de esența divină, da? La o adunătură de celule. Atât. Foarte trist. E foarte trist. Da? Știi că umbla o memă la un moment dat pe care, ce spun eu sunt anti-avort, pro-life, în care se spunea, erau două fotografii doi fetuși, da, probabil făcut fotografie sau ceva de genul ăsta. Într-una era, era una singură și în care spunea: eu nu sunt doar o posibilă adunătură de celule cu viață, eu sunt o viață cu multiple posibilități. Exact. Da? Deci exact diferența. Deci am spus unde se situa stânga în prima frază, unde se situează dreapta. Atâta timp cât acest postament moral există, totul decurge nu neapărat de la sine, da? Decurge în limite, în sfera unei bune educații, da? Iarăși vin și pomenesc a tot ceea ce trăim acum, sferul de civilizație iudeo-creștine, indiferent să supără pe mine adepții corectitudinii politice. Asta este realitatea istorică, îmi pare rău că trebuie să o spun, da? Da? Știu că unii au inventat matematica și șahul, dar noi am văzut la ce sunt bune. Da? Da. Noi am văzut la ce sunt bune și la ce folosesc. Da? Degeaba tăbăcești o pire dacă nu-ți dai seama că din ea poți face pantofi și haine. Nu? Avem aproape o oră de când discutăm. Am atins și tangențial și chestiuni care au legătură cu problematica morală și spirituală, nu doar cu cea a legislației armelor. Dacă mai ai ceva în încheiere să spui celor care ne urmăresc, celor care ne ascultă, ne văd, în legătură cu subiectul acestei emisiuni, adică oportunitatea sau
lipsa de oportunitate a schimbării regimului, a liberalizării regimului armelor în România poți să o faci acum, cu amendamentul că, trebuie să repet ca la început, opiniile prezentate în emisiunea asta nu reprezintă poziția oficială a Noii Drepte. Deocamdată, zicem noi. Ne situăm în sfera dreptului la liberă exprimare, Exact. despre care am discutat. Da. Și am pus primul pilon, da? Am spus dreptul la liberă exprimare, dreptul la proprietate privată, da? Ambele sunt acolo, da? Și contextul geopolitic actual care ne furnizează iarăși niște argumente faptice, nu să spun mai mult decât relevante. Și aș putea să le spun oamenilor că este educația. Nu pseudo-educația. Nu această impostură intelectuală și impostură spirituală, acest consumerism, ce adevărată educație. Și o știm bine care e. Nu cred că mai este nevoie să mai, da? Da. Acolo se situează. Aș vrea să le spun tuturor celor care urmăresc că părinții fondatori Americii erau creștini practicanți, abolicioniști, toți creștini practicanți. Cei care au avut în vedere drepturile fundamentale și libertățile fundamentale ale cetățenilor americani erau creștini practicanți. Niște minți luminați. Dacă ei au făcut așa și au ajuns pentru noi un model pe care îl discutăm și îl luăm ca reper, atunci nu înțeleg de ce nu ne-am raliat unei sume de principii de acolo. Nu tot, pentru că nu poți copia nu? Până la urmă, cum să spun eu, la nivelul ăsta, am să citesc pe Margaret Thatcher, care spunea că America este produsul unei filozofii, Europa este produsul istoriei. Nu prea le poți spune. Da? Dar sunt anumite lucruri care sunt compatibile. Până la urmă învățăm unii din experiența altora. Bun. Acum suntem undeva aproape de sfârșitul emisiunii noastre. A durat o oră și ceva, cred. Deocamdată este recordul de emisiuni. M-ai făcut să zâmbesc, Doru, că discutam, dacă ți-aduce aminte, doamne, o să fie în jur de o jumătate de oră, zic, sper să avem suficientă muniție, dar muniție avem suficient. Da, am mai fi putut merge și mai departe, însă e un timp cumva limită pe care vrem să-l folosim, să nu exagerăm cumva. Să cred că am avut suficientă muniție pe calea argumentelor și, de ce nu, multă muniție spirituală. Da. Uite, cu ocazia asta putem cere celor care ne ascultă și care ne urmăresc să ne trimită ori în rubrica de comentarii la video respectiv de pe YouTube, sau nu numai de pe YouTube, de pe BitChute, de exemplu, sau în adresa de e-mail pe care le punem la dispoziție și care poate fi văzută în banda de jos, să ne trimită muniție în continuare. Întrebări, probleme, obstacole care ar putea apărea în calea implementării unui astfel de regim liberal al armelor și muniților. Motivele pentru care ei nu cred că în România ar putea să fie un lucru bun așa ceva și pe care tu sau noi am putea găsi argumente pe care să le combatem. Poate că sunt chestiuni la care noi nu ne-am gândit acum, chestiuni rezonabile și la care poate că ar trebui să ne gândim. Nu putem să cuprindem totul. Exact. Și invităm pe cei care ne ascultă, cei care ne urmăresc acum, să ne trimită argumentele lor mai mult în defavoarea liberalizării regimului armelor și muniților. Dialogul democratic presupune, în primul și în primul rând, dialogul democratic presupune inclusiv dezaprobare, exact în temeiul dreptului la liberă exprimare. Și aș vrea să închei să spunem, un fel de definiție, dacă putem să-i spunem așa. Dreptul la liberă exprimare protejează idei și concepte cu care, la un moment dat, o majoritate sau o minoritate s-ar putea să nu fie de acord. Acele idei și concepte sunt protejate de acest drept la liberă exprimare. Să nu uite lucrul ăsta. Exact. Dreptul la liberă exprimare are valoare doar atunci când sunt exprimate opinii controversate. Când sunt exprimate opinii cu privire la apă minerală sau culoarea frunzelor de palmier, această libertate de exprimare nici nu mai contează. Da. Atunci când sunt exprimate păreri controversate cu care nu toată lumea e de acord, abia atunci are valoare libertatea de expresie.
Da, sunt cu totul de acord. Vreau să vă mulțumesc pentru faptul că mi-ați dat ocazia să vorbesc despre un subiect destul de controversat. Că am reiterat împreună cu voi niște principii de bază pe care funcționează o societate sănătoasă, o societate democratică. Da? Pentru că în decursul ultimilor ani, să spun eu, s-au inventat tot felul de pseudo probleme și pseudo-tematici, da? Uitându-se baza. Da? Mă bucură faptul că NDTV, prin emisiunile pe care le face, s-a întors, așa cum îi stă bine dreptei, la istorie, la lecțiile istoriei, la bază, la acel fundament de care tot discutăm, da? Da? Și pe care se poate clădi în continuare. Da? Și să înțelegem că în civilizația umană nu se poate face tabula rasa. Oamenii care se uită cumva către stânga să înțeleagă. Doctrina înseamnă să pui în valoare învățătura istorică, tradițiile, cultura, progresul tehnologic care vine odată cu dezvoltarea prin educație a comunităților. Da? Ideologia înseamnă să dorești să ștergi naturalul, firescul. Am încercat să sumarizez așa din punctul meu de vedere cum stau problemele. Și repet, dezaprobarea, exact cum ai spus tu, contra-argumente, fac parte din dialogul democratic. Exact. Și așteptăm chiar cu interes argumente contra. Sunt necesare, fără nu există. Consensul general și aplauzele le-am părăsit acum 30 de ani, când am concediat definitiv și iremediabil marxismul. Sperăm că definitiv și iremediabil. Da, să nu cumva, trebuie să avem grijă. Trebuie să avem grijă că mulți au crezut că s-a terminat cu ceva definitiv și au constatat că au căzut în groapa lui din nou. E o problemă care ține de comoditatea umană, Doru, să știi, pentru că omul a ales inclusiv comoditatea intelectuală și a preferat să transfere responsabilitatea propriei vieți și a propriei fericiri, a propriei sănătăți unei entități statale. Un mare, acum îmi scapă numele, spuneam mai în glumă, mai în serios, un scriitor, filozof, politician. Statul este marea utopie în care toată lumea visează să trăiască pe spinarea toată lumea. Da? În momentul când transferi responsabilitățile astea unei utopii, da? Continuând puțin raționamentul, deși exagerat din punctul meu de vedere, continuând puțin raționamentul, în momentul când ai transferat aceste responsabilități ale libertății, a tot ceea ce înseamnă drepturi și libertăți fundamentale unei utopii, s-ar putea să ai parte de o utopie. Exact. Cu această idee încheiem până la urmă. După recordul de timp ca emisiune pe care le-am avut de la începerea emisiunilor Destin Demografic, vrem să-ți mulțumim, Claudiu, pentru că ai fost disponibil astăzi. Vrem să ne cerem scuze celor care ne urmăresc că am întârziat din nou pentru a doua săptămână consecutivă difuzarea emisiunii, care în mod normal ar fi trebuit să aibă loc vineri seara la ora 9, dar de programul care încercăm să ne ținem în continuare, vă aducem aminte că facem toate astea în regim de voluntariat, în timpul nostru liber, și din această cauză e posibil ca și altă dată să nu ne putem ține de ora de difuzare a emisiunii. Vrem să vă rugăm să vă abonați ca de obicei și la canalul nostru de BitChute, o platformă media independentă și pentru libertatea de exprimare alternativă a YouTube-ului, pentru că viața noastră pe YouTube nu știm cât de lungă sau cât de scurtă o să fie. Viața noastră a emisiunii NDTV, mă refer. Vă mulțumim pentru emisiune, pentru că v-ați uitat la noi și să ne vedem sănătoși săptămâna viitoare. Doamne ajută, numai bine și ne auzim curând. La revedere! Cu mare drag. La revedere!